Salutare, oameni buni, sper că aveți o zi minunată și poftă de gătit. După cum vedeți, nu sunt acasă, sunt în concediu, dar mi-am propus să gătesc 3 feluri de mic dejun pe care le puteți face în concediu. Sunt 3 rețete care se fac destul de ușor, sunt foarte gustoase și mai ales ce avem nevoie în concediu, să facem ceva rapid. O să le împart aceste rețete în 3 episoade, iar în episodul de astăzi o să fac croasante cu somon și ou. Bineînțeles, pentru această rețetă eu am pregătit deja ingredientele dinainte, așa că am luat croasante cu unt. Croasante pe care am să le tai pe jumătate. Iar apoi o să le prăjesc într-o tigaie. Nu este nevoie să ung tigaia, am să pun croasantele așa cum sunt, deoarece conțin unt, ele o să se prăjească fără grăsime. Pentru a face ouăle, o să am nevoie de o cratiță înaltă, în care am să pun 4 ouă, sau depinde de câte persoane sunteți. Puteți pune mai multe ouă. Puțin piper și o bucată de unt. Untul am să-l păstrez și am să-l las aici lângă aragaz. Încă puțin, mai durează croasantele până când se vor prăji. Vreau să fie puțin rumene, dar nu foarte prăjite. Croasantele sunt gata, așa că am să iau tigaia de pe aragaz. Pun ouăle. Cu o paletă de silicon, amestec până când se topește untul. Dacă este nevoie, ridicați cratița de pe aragaz. Nu trebuie să fie foarte tare focul. Odată ce am pus oul pe aragaz, trebuie să stăm lângă el, pentru că acesta se va găti foarte repede. Prima dată o să se topească untul. În tot acest timp o să amestec foarte des, cât se topește. După care o să-l las aproximativ 10 secunde, trec paleta de silicon pe fundul cratiței, odată mai las 10 secunde. În tot acest timp se vor forma aceste bucăți de ou, foarte bine făcut, și ou lichid. Este aproape gata, nu va mai dura mult. Să-l iau acum de pe aragaz, îi mai pun o bucățică de unt. Aici se poate pune și o lingură de smântână pentru a stopa gătirea. Sare. Și este gata. Iau o farfurie, pun croasantul pe care l-am prăjit, somon. Ou. Toc puțin arpagic. Pe care am să-l pun deasupra oului. Și gata, aceasta a fost rețeta de astăzi, croasante cu ou și somon, un mic dejun rapid, sănătos și sățios. Dacă ți-a plăcut rețeta, dă-mi un like pentru că mă ajută foarte mult, abonează-te pentru că vor urma și alte rețete cel puțin la fel de interesante ca și aceasta și dacă vrei să mă susții, poți deveni membru apăsând butonul de join. Cam atât din partea mea astăzi, vă spun acum poftă bună și până data viitoare, la revedere!